Bine ai venit! Astăzi am pregătit brioșe cu banane fără zahăr adăugat, ideale pentru copii. Am folosit 2 banane bine coapte, pe care le-am pasat într-un bol încăpător. Am incorporat foarte bine un ou, după care am adăugat 60 ml lapte, 60 de ml ulei, 2 linguri sirop de agave și 180 de grame iaurt grecesc și am amestecat foarte bine. Am continuat cu ingredientele uscate. Folosind o sită, am cernut 200 de grame făină, o lingură de cacao și o linguriță praf de copt. Am incorporat foarte bine toate ingredientele. Compoziția am împărțit-o în 12 forme pentru brioșe, pe care le-am pus în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru 30 de minute. Pentru mai multe detalii, citește descrierea acestui video. Dacă ți-a plăcut această rețetă, te invit să dai un like și să te abonezi la canalul meu. Brioșele au ieșit foarte pufoase și sunt o idee excelentă pentru micul dejun al celor mici.